Salutare, salutare, oameni buni! Astăzi voi comenta un match de 1 vs 1 mid-only dintr-o semifinală ce s-a desfășurat în cadrul unei competiții jucate pe Fightlist weekendul trecut. Am avut o semifinală între Shadowfiend și Shadowfiend. Eroii au fost diferiți în diversele stagii, iar acesta a fost un best of 3, dar am zis, bai, hai să iau un replay scurt pentru că nu am foarte mult timp la dispoziție. Și ce face omul ăsta? Ah, ok, mă gândeam, bă, hai că face tower dive și jocul se termină foarte rapid. Vedem că a pus sword. Regulile erau destul de simple, fără rune, fără jungle. În rest aveți, sau mă rog, aveau, puteau cumpăra curier, 603 starting gold, puteau cumpăra orduri și puteau face battle crow. Deci puteau cumpăra și battle, da? Dar nu aveau acces la rune. Anyway, avem meciul între Kire și QWERTY, sau aka Goku, dacă se va uita la acest replay, pentru că știu că destui dintre voi vine de pe Fightlist, poate unii alții îl cunosc pe acel individ, sau poate voi sunteți acei indivizi. Într-un sfârșit vom vorbi și despre starting items. Avem tango pentru Kire, un singur tango, câteva două G branches, un ring of protection plus un circlet. De partea cealaltă, omuleț ăsta s-a dus pentru un magic stick, trei iron branches, respectiv un tango. Presupun că ambii jucători vor face un rush la battle, chiar dacă nu vor avea acces la rune, să spameze acele raze. Nu am văzut în meciurile din semifinale niciun match, nu am văzut acel build cu Presence of the Dark Lord plus Necro, deci fără raze. Pur și simplu, oamenii nu au riscat nimic și au vrut cât mai multe last hit-uri și cât mai mult potențial de nuke la început de drum. Last hit-urile, deny-urile sunt pentru Kire, pentru acest individ, în favoarea sa. Chiar dacă QWERTY are ward-uri, nu l-a ajutat foarte mult în acest moment dacă era să dea o rază pe high ground, însă acum doar 75 damage fiecare, pentru un total de 150-225. Pentru o grămadă de mană. 225 damage pentru 225 mană. Nu e chiar foarte ok. Opa, și niște right clicks. Super tare. Numai că acest individ, a luat niște, mai multe de fapt, right click-uri de la acești creeps. Așadar, Kire, în favoarea asta, cred că a decurs meciul, chiar dacă are un charge pe magic stick. Goku, o să-i zic Goku de acum înainte. Vedem că jucătorii deocamdată nu și-au dat comandă de battle. 5-5 pentru Kire. La fel din aur, la situr, la fel QWERTY nu o duce prea bine. 3-2. Și foarte frumos. Foarte frumos, însă poate și-a dat seama Kire de faptul că este un ward acolo. Deocamdată ar trebui să ia un tango pentru că ar fi putut să se bage, da, s-a retras convingător Kire, se bage QWERTY aici, după acești creeps, pentru că turnul trăgea în ei și apoi dădea două raze, ăla era, însă nu avea mană pentru două raze, ok. Ok, între timp Kire 8-8, băi, dar omul ăsta ține pasul și cu dinarurile și cu lasiturile, iar Goku încearcă din sputări să revină oarecum în joc. 440 gold și 800 pentru acest individ. Să vedem ce va lua, oare. Așa, a luat battle și cam atât deocamdată. 450 gold doar pentru QWERTY. 200 în spate, destul de mult la acest moment. Battle-ul va fi întârziat extrem de mult. Avem 14 souls pentru Shadowfiend de Radiant și 7 souls doar pentru Goku, Shadowfiend-ul de la Dire. Niciun lane nu este oarecum puși, poate Radiant are o poziție mai bunicică aici, deny și last hit pentru QWERTY. 14-12 versus 4-4. Not good at all. Poate ar trebui să nu cumpere acele ward-uri, respectiv acel ward. Holy shit, pentru că, ia să vedem, același level, însă va ajunge 5 imediat, da? Kire, puțin în față. Foarte puțin în față, vine și battle-ul pentru QWERTY, Goku, iar Shadowfiend vedem că își va cumpăra un Sage Mask, va completa Ring of Basilius, poate pentru Mana Regeneration sau pur și simplu pentru a face push cu acești creeps. Să vedem. Op,
cât pace să ia acel. Dar nu-l ajută acest damage. Vedem că are 93 damage radiant, iar Dire are doar 77. Nasol de tot. Două. Ce am văzut eu în luptele profesioniste, câțiva indivizi mai făceau două charge-uri cu battle-ul și trimitea cu one charge pe battle, să ducă în bază, să revină. Era o chestie. Să nu vină cu 3 charge-uri, pentru că acel curier va avea move speed mai redus. 3 charge-uri pe el. Ok, vine și curierul, frumos am plasat aici. Avem battle-ul, trebuie să îl trimită. Însă, până atunci arată câteva last hit-uri din iron and stuff. Hop. Nice. Cam am trimite battle la, dar nu a ajuns Sage Mask la el. Din nefericire. 5 Magic Stick și s-ar putea ca QWERTY să... Nu avea acest Shadow Raise, doar ăsta mediu, de distanță medie, să spunem, range 450. Mai trebuia să aștepte puțin pentru cel de 700, în cazul în care vrea să plece. Battle. Double Battle. Dar măcar este curierul aici, chiar și upgradat, este Tink Bot sau ceva de genul ăsta, nu mai știu exact cum îi spune. Iar pentru Radiant avem curier Redhoof. Lane un puțin mai mult pușuit aici. Ah, nu avea Razor la dispoziție QWERTY. Altfel ar putea pune probleme pentru Kira, nu avea nici battle-ul. Însă și-a luat boots acum. Va avea și... Oare își va trimite sau a uitat de acest Sage Mask? Upgraded Courier? Nu. No. Se trimite toate cele 3 iteme. Iar pentru acest individ avem battle. Am mai recuperat puțin, mi se pare, QWERTY. 17-5 în acest moment versus 25-17. Mai are destul de mult. Oare vrea să-și facă charge complet pe stick până să-l folosească? Nu știu exact, vom vedea. Să vedem dacă își va trimise, nu. Ok. Cu un charge aveam și double damage. Oh, super periculos pe Shadow Fiend, însă din păcate nu avem acces. Vedem că lasă Basilius pe ceea ce spuneam pentru acel push. Lasă Basilius pe activă. Și deci acest script au 2 plus 2. Yep. 168 damage luat. Însă 7 damage pentru Kire versus 4 damage pentru QWERTY. Oh shit. Mamă. Cum a stat acolo? Dacă înaintea puțin era prea mult prea riscant, era și avea și raza la dispoziție, avea și stick-ul. Ar putea să-l dea acum, căci dacă mai au rază de 300 damage. Este magical totuși, dar cred că l-ar fi omor, să cel puțin l-ar fi lăsat cu vreo 30 pe acolo. Battle și boots. Nu fugi curierul, ok. Shift Q, something. 33-19. O duce foarte bine Mr. Kire. S-a retras puțin, cam nu va mai primi ceva experiență. Și QWERTY tot este în față, Kire în privința levelului cu 33, 300 și ceva, destul de mult. 36-19, 29-6, să vedem următoarea mutare a lui QWERTY. Tot battle crawl la nebunie, 700 viață, iar Kire are 796. GG Branches, Ring of Aquila, Wraithband terminat. Apoi sunt destul de curios, oare vor merge pe huduri? Kire. Zic, hai să mă duc eu peste asta, dar deocamdată nu. Așteaptă puțin aici, pierde puțin experiență, 194 versus 531. Avem și Glove of Haste. Ok. Nu știu exact că sunt de acord cu asta, mai degrabă aș fi luat Belts of Strength, îți dădea raw HP, nu îți trebuie deocamdată attack speed, zic eu. Opa. QWERTY și acum bătălie între cei doi Shadow Fiend, din păcate acest raise nu a atins și acum va muri din păcate QWERTY, cel mai probabil pentru că acele right click-uri, dar aproape. Right click-uri lui Kire contau mai mult.
avea 72 plus 81, iar omulețul ăsta avea mai puțin. Anyway, GG, well played, acesta a fost joculețul, sper că v-a plăcut într-un loc Ferroliartul. Vă aștept cu like, subscribe, comment, dacă aveți sugestii, le aștept și pe alea și pe data viitoare. Peace!